Bună și bun venit la un nou episod de Roblox! Azi ne vom juca Roblox împreună cu Vesperia și The Wolf. Bună! Și aici, după cum ați auzit sunetul de la început, că a fost un sunet foarte ciudat. Ia uite și acum. Ne vom face troll prietenilor noștri. Uite, îi fac Vesperia, The Wolf, dar acum n-am trolluri. Trollurile sunt banii. Trollurile de sus. Și sunt banii și dacă reușesc să... o să primesc fiecare 10 trolluri pe checkpoint. Și uite, avem aici, pot să-i zic să părți, să... de toate. Ok? Hai, Vesperia. Am auzit că ai niște trolluri. Fă-mi și mie ceva. Nu mai am. Nu mai ai? E, lasă. A fost un troll. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like, subscribe, share și comentariu. Ce-i asta? Am de capul meu. Ok. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like, subscribe, share și comentariu. Add friend. Ca să ne jucăm și noi împreună. Eu am luat deja checkpoint-ul ăsta că am trollat înainte să începem videoclipul. Am trollat-o pe Vesperia. Și am așa mult lag. Vesperia. Da? Unde ești? Vino lângă mine. Sunt. Ok, cred că va trebui să restartez serverul că... Cred că mi-a dat crash. Cred că mi-a dat crash. De ce stai în aer? Da, mi-a dat crash. Nu stau în aer. Hai că restartez serverul. Ok, am făcut un server privat. Mamă, deci nu mă lasă să mai intru pe server. Am țipat, am făcut de toate. Ok, hai să începem. Am făcut server privat. Măcar așa va fi mai ușor, că doar pe noi ne găsim. Înapoi. Înapoi că ne-am dat start. Ok, hai. Toată lumea la linie. Așa, ca mine. Pe locuri. Stai! Nu, eu dau startul. Eu dau startul că eu postez. 3, 2, 1. N-am zis start. Scuze. 3, 2, 1. Start. Alo? LOL. Am un troll. Hai că încerc să iau de-astea enervante, rău. Aoleo! Oh! Cum ești cu erorile? Bine, băi. Păi cum ai scăpat de ele? Doar apeși pe OK, cancel sau I. Știu, da. Ok. Alo, dar cum am dat-o în față? Că dacă am 40 de trolluri. The Wolf, așteaptă-mă. Ți-am dat Ce pe mine? freeze. Dacă Dă-o nu încolo! Ce enervant e! e! The Wolf, spune-mi de ce. De ce mi-ai făcut asta? Că nu meritam. Stai puțin. Hei! Mamă, doar eu nu sunt înghețat, lol. Și eu m-am... Ei! Mă, ce oameni! Hai să nu avem voie să facem cu de-astea cu freeze, că e prea... Bine. Ce-am Așa. Am scăpat de Ana, fiind în fața mea. Cine e Ana? Lol. Vesperia, oleu. Mereu confund cu alți prieteni. Ce fac? Ai vrut să vii mai repede? Cumva? The Wolf? Și aici dispare! No! Deci, Cine mai vrea să fie rapid? Sau rapidă? Eu! Mamă, și asta dispare. Eu vreau să fiu rapidă! Uite. Poftim. Mișcar! LOL. Ba chiar așa ai vrut. M-ai aruncat în sus! Nu te-am aruncat în sus, pur și simplu te-am făcut foarte rapidă. Mamă, ce bine că n-am picat Envil-ul pe mine. He, ți-ai dat degeaba controlurile. că când atingi pământul
Dă-o-te încolo! În față, nu-i corect. Pe mine m-a aruncat ceva în sus. Au! Ce? Ce ți s-a întâmplat? Nu știu, s-a auzit un sunet. Ok, vă Bye, dau bye. puțină viteză. I-am... Ce, mă? Cum? Ce? L-am explodat. Și cine ajunge primul la final câștigă 100 de lei, da? Hai să vedem cine ajunge primul. Boy. The Wolf, pentru că m-ai enervat așa mult, o să-ți dau... Ce, mă? Ok. Eu ți-am dat ceva. Mă, mi-ai dat Steve înapoi. Ai că... LOL. Alo? Cine m-a aruncat de pe hartă? Nu știu. Eu am căzut, pur și simplu. Intru în gura unui noob. Nu mai am semnal. Unde ești acolo? Da. De ce ai făcut părți? Eu sunt extrem de în urmă. Îmi poate da cineva viteză? The Wolf, dai tu. Bă, mi-a oprit. De ce sunt oprit? Ce, mă? Efectiv. Am crezut că mi-a dat cred. Aoleu. Eu sunt abia la un tobogan curcubeu. Hai, că enervant. LOL. Nu sunt eu enervant, tu ești enervant. Hai să te văd eu ce mai faci. Bieții bacon erau exact ca tine. Erau frații tăi mai mici. Ce să-ți Nu dau? mi-ai făcut nimic. Dă-o încolo de Anvil. Mamă, dar toată lumea dă pe mine. Păi Ana e prea în urmă. Cine e Ana? Ia te compar cu o prietenă de-a ta. Aia, aoleu. Hai că... Aoleu. Dar putem să nu mai dăm erori? Vă rog, că mie mi-e extrem de greu să le șterg și mi-au dat și într-o parte și nu mi-apare X-ul. Ok. Vă rog eu, nu mai dați erori. O să-l cam păzesc pe The Wolf, să nu prea treacă. A Dacă trecut? îmi dai ceva... No. Cu plăcere! Bine. Unde Ce? ești? Unde ești? Hai. Hai. Că am mers pe Vilna. Unde e aia? Ce? De fapt... Băi, de ce mi-a blocat jocul? Aoleu. Cred că ți-a dat cineva troll cu asta, că mi se pare că poți. Spune și mie, care era chestia la... Ăsta la... Stai că-mi dau eu jump-ul. Mi s-a blocat jocul. O așteaptă puțin, că și mie mi se întâmplă așa. Și nu mai pot să șterg erorile astea. Mai am una. Gata! Yay! Victorie! Ce? Nu pot să sar! Eu apăs și nu pot sări! Dă-o încolo de erori. E cineva la final? Nu pot sări, îmi dau reset character. Nu suport. Cineva a terminat? Aoleu. Gata, pot sări. Miwolf, Da? Și e. ai terminat aproape, ești la tobogan? Da, tu la tobogan. Păi și tobogan unde e? La final. Ai încercat să dai speed de la aici, dar n-am mers. Ha, ha.
Hai că... Și cine va ajunge al doilea va câștiga 50 de lei, ok? Ok. Ce bă? Bă, frate, mi-a dat iar cred. Hai, Doamne. nu-i corect. La ce stage ești? Păi nu știu că sunt în aer. Am căzut. Eu sunt în aer. Nu Exact așa sunt și eu. Mama mia. Eu aproape ajung la finish. Nu mai am semnal. Mi-am dat, Aud multe erori. da, mi-am dat eroare singur. Doamne. Eu tot cad. Tu glumești unde sunt? No! Unde? Mama, să vadă ce troll așteaptă. Ce? Nu, eu știu ce e. Că ai primit 500 de trolluri de la eu știu. Oh, uite, chiar am primit. Lol. Bro! What? Ți-am dat minus stage. Dau acolo. Bună! De ce mi-ai dat minus stage? Du-te Pentru- încolo. Pentru că și tu mi-ai dat. Ce e real este că adevărat chiar ți-am dat. Dar chiar e enervantă chestia asta. Am chef de troll. Bă? 1000 de trolluri. Cum ai primit 1000 de N-am primit, doar mă uitam la ceva. mi-a dat? Oh, eu ți-am dat partea de 500. Două. Ce a fost asta? Ce? A dat, cred că a dat veteria Black Hole. Am dat eu. A costat 500. Ai uitat de schemă? Bă, am crezut că n-aveam voie. Hai! A, scuze, am uitat. Ce mă? Sunt așa deștept și eu uneori. Am blocat! Nu mă pot mișca! Yes! A, e de la gheața mea? Nu! Nu. Eram din stai! Cred că ajung primul la finish. Ba nu. Tot am luat checkpoint-ul, fix înainte de checkpoint mi-ai dat. Mi-ai mai făcut așa cu envilul și m-ai aruncat în sub hartă și am luat checkpoint-ul. Yes! Sunt la scări, pa! Eu l-am dat unul în spate. Eu sunt extrem de în spate. Eu sunt abia la cuburile alea de Minecraft. Ue, Îmi dă cineva să fiu rapidă? nu. Hai te rog. Ha! Let's go! Bă? Hello, El. Bă, dar cine îmi dă eroare? Toată Vesperia face de-astea. ce mă? De la urmezi și tu Nu, te rog. cu erori. Bine, bă. Am zis că nu avem voie să mai facem cu erori. Scuze. Oh, am uitat. Nu ți-am dat eu. Știu. Nu, nu, nu. Bine! Primul! Nu sunt Among Us. Eu am fost primul. Ce vorbești, mă? Eu sunt abia la tobogan. Eu am fost primul, vere. Ok, hai încă o dată la un checkpoint-ul trecut. Să vedem. Dar nu-i corect. Eu sunt abia la tobogan. Problema
bă, nici nu te-am dat troll atât de mult. Hai, de aici. Stai, nu de aici. De aici. Vino lângă mine. Am căzut de pe hartă. Bietul de tine. Sunt pat. Sunt aproape la început. Ce, mă? Mă sună la început. E, ghinonul tău, scuze. Nici eu, Gata, oricum nu eu ți-am făcut. Gata? Gata, m-a pus înapoi în față de tot, dar e. Vino înapoi. Așa, gata. Urcă-te pe scară până aici. Stop. Vin și Sari. Sunt la... Sari. Vin și eu. Nu plecați. Facem vin cursa acum. finală. Ok, Așa. să începem. Vin. Stai să vină Vesperia. acum. Unde e Vesperia? E prea... e Uite, prea... urcă-te pe scară. Stop. Stop. Mai jos. Sari. Și nu te mișca. Sari. Sari și nu te mișca. Sari și nu te mișca. Eu? Da. Da, tu. Nu vreau. Sari ca să facem o cursă. Gata? Da. 3, 2, 1 și... Nu-i corect. Bro, de-ai trollat pe toți. Cine a fost? Și pe mine m-am trollat, pe bune. Bun, ne-ai spunat înapoi. Vin. Pa! Trebuia să vă spuneți aici. Nu-i corect. Ai cruzat. Nu, începem iar. Asta nu. Ce Doamne. Să vezi ce fac eu acum de 1000 de trolluri. Nu am. Nimic. Bă, dar frate, mai face concursul, că efectiv eu cu tare Am câștigat. Ba, nu n-ai câștigat, am ajuns înainte. Ați murit. Nu se pune. Bă, și tu ai murit. Ați murit. Exact. Știu, dar după ce ați murit tot eu am ajuns prima. Ba, nu se Ce pune. interesant. Ba, se pune. Ba, nu. Uite o căsuță. Am... M-a spunat la început. What? Vin la tine, micuțul mă? de tine. Vrei să îți dau un covor? Cam două. Nu poți să-i dai. Bă, dați și voi rebirth, că efectiv am dat rebirth din greșeală. Stai că-ți dau un troll. Nu pot. Unde-i The Wolf? Tam, tam, tam. A, la început. Da. Eu uitam pe la obi și eu. Băi, dați și voi rebirth, că efectiv... Am murit pur și simplu. M-am arătat în void. Și eu. Vă rog. O să-mi dau după ce termin videoclipul. Vezi că vin la tine, The Wolf. Toată lumea la The Wolf. Să terminăm videoclipul. Stai. De ce mă... Cine? Oi, măcar am mai multe trolluri. Mă, vreau să vin și eu la tine. Nu o să termin videoclipul niciodată. Ba. Vine la început. Ok, hai că vin și eu. Ok. Te rog eu, nu mai face trolluri. Dă-o acolo de treabă! Cred că va trebui să mi dau singur minus one stage în continuu. Ce se aude? Ok, hai că nu mai suport. Te rog eu, nu mai face! Ok, și ca tu cu acest video să nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!
A murit. Pa. Și pe clopoțel și pe de toate. De parcă e avalanșă acolo. Vreau să mă cațăr. Vreau să... Îți dă ori doi Mai dați, trolls. mai dați. Nu erori. Doamne, erori. Urăsc erorile. Serios. Doamne, ce e aici? Mă calcă în Ok. picioare. Pa!